Informație de ultimă oră, 9 milioane de români ar putea fi puși pe drumuri să depună, atenție, declarații pe proprie răspundere la furnizorul de curent și să menționeze că la respectivul loc de consum au domiciliul sau reședința. Atenție, dacă nu vor face asta, atunci nu se vor încadra la preț plafonat la curent. Asta prevede legea care a fost adoptată de Parlament și trebuie promulgată de președintele Klaus Iohannis și va trebui să intre în vigoare de la 1 ianuarie. Actul normativ stabilește că prețurile plafonate se aplică doar pentru un singur loc de consum, chiar dacă o persoană are mai multe proprietăți. Încercăm să deslușim ce au scris în lege această inepție alături de Laurențiu Urluescu, președintele Asociației Furnizorilor de Energie din România. Mulțumim pentru intervenția la Decisiv. Domnule Urluescu, cum este posibil așa ceva să scrie în lege ca oamenii, 9 milioane de consumatori, să meargă să depună aceste declarații pe proprie răspundere? Da, din păcate, forma care a mers la promulgare este neclară. Stabilește obligația ca plafonarea să fie dată la un singur loc de consum și cum furnizorii nu pot să controleze dacă un client are unul sau mai multe locuri de consum, aici se poate interpreta că va trebui să colecteze declarații pe proprie răspundere de la consumatori. Pe lângă declarațiile care oricum sunt menționate clar în lege pentru familiile monoparentale cu un copil, familiile cu trei copii, consumatorii care au aparate sau dispozitive medicale, da, noi ne așteptăm la un flux destul de mare de declarații care să trească procesate de furnizori. Din păcate încă această lege n-a fost promulgată. În plus, pentru celelalte categorii, respectiv familiile cu trei copii, cele monoparentale, dispozitive, aparate medicale, există o mențiune clară că vor beneficia de plafon doar în luna următoare depunerii declarației. Asta înseamnă o presiune asupra lor de a depune declarația în decembrie pentru a putea beneficia de plafon din ianuarie. Domnule Urluescu, să înțelegem concret, noi, fiecare dintre noi, o să fim nevoiți să mergem la furnizor să declarăm pe proprie răspundere unde avem domiciliul și că acolo vrem preț plafonat? Da, așa poate fi interpretat. Mă rog, nu fiecare dintre noi, doar cei care sunt care au contracte de furnizare pentru energie electrică. Este absolut halucinant cum au scris în această lege. Sunt în jur de 9 milioane de consumatori. Și mai vine o veste, domnule Urluescu, faptul că în câteva zile vor începe să vină mai multe facturi, 4-5 facturi la energie electrică. Știm că au fost probleme cu softurile și n-au putut fi trimise aceste facturi. Ele vin așa, ca un cadou de Crăciun. Vom trebui să plătim aceste facturi de Crăciun? Ce vom face? Au fost probleme în facturare la unii furnizori, nu la toți. În cazul în care vin facturi aferente la mai multor luni, conform reglementării autorității de ANRE, există obligația de a face plata eșolonată. Deci de a da posibilitatea unei plăți eșolonate la consumatorul final. Și prima rată când trebuie să o plătim? În decembrie, acum de sărbători, dacă eșalonăm, sau din ianuarie o să fie posibil? Conform facturii, conform ce scrie în factură. În factură o să primiți și eșalonarea de plată. Deci o să fie, de exemplu, o factură care este, domne, pentru 3 luni și termen de plată, suma de, în data de și așa mai departe. Deci depinde foarte mult și de furnizor. Mulțumim mult pentru intervenția la Decisiv. Mergem mai departe acum.